toți golferii și focuserii și astriștii, mamă, ce urât sună asta. Nu sunteți triști cei care aveți Astra. Pur și simplu așa s-a nimerit să sune. Salut și bine ai venit la testul meu cu Mazda 3 Skyactiv-X, modelul hatchback. De când am văzut primele poze cu mașina asta, mi-a plăcut foarte mult designul. E cea mai nouă interpretare a filozofiei de design Kodo, pe care Mazda a adoptat-o și a tot îmbunătățit-o în ultimii ani. Inițial scotea niște concepte foarte mișto care prezentau designul ăsta Kodo și după aia modelele de producție arătau bine, dar nu la nivelul conceptelor. Cu generația asta de Mazda 3, mi se pare că arată aproape la fel de bine ca toate conceptele alea super futuriste. Modelul actual de Mazda 3 e unul destul de controversat. Toată lumea se pare că are problemă cu stâlpul C. Ce problemă are cu stâlpul C? Păi e cam mult metal acolo, după spusele unora. Adică pare prea puțină suprafață vitrată în raport cu cât metal a pus Mazda acolo. Însă, pentru că modelul ăsta e un hatchback mai fastback, așa mai teșit în spate cumva, mie mi se pare că designul arată excepțional. Mi se pare că e de departe cel mai frumos hatchback din clasa lui. O mașină foarte arătoasă, unică, și care te va face să ieși în evidență în marea de golfuri, Focusuri, Kia și Hyundai-uri, care la rândul lor sunt mașini frumoase, dar nu sunt la fel de, interesante și remarcabile ca Mazda 3. Mie spatele la mașina asta chiar îmi place și cu tot cu montantul C controversat, eu chiar consider că arată super, super bine mașina asta. Și din lateral arată bine. Mai ales varianta asta, care e o ediție specială și are o vopsea albă perlată, cu jante negre și cu plasticele negre, dar lucioase, care mai sunt la exterior, arată super, super bine. Jantele astea sunt pe 18 și nu fac mașina să fie extraordinar de neconfortabilă, dar o să ajungem și la asta. Partea din fața acestei generații de Mazda 3, care e a patra generație, arată ca la un model cu tracțiune spate și motor amplasat longitudinal. Capota e foarte lungă, aripile sunt lungi, așa alungite, și îți dă impresia, că ar fi ceva, cum ziceam, cu tracțiune spate. E un truc de design care o face să arate foarte bine și interesant, chit că motorul e evident transversal. E amuzant că în timp ce producători care în mod tradițional au avut mașini cu tracțiune spate și cu capota lungă și acum au trecut să facă și mașini cu motor transversal, cum ar fi BMW, de exemplu, nu se sfiesc să sugereze faptul că mașina lor nu mai are motor longitudinal. Și mă gândesc evident la seria 1, care avea motor longitudinal și acum în ultima generație au pus motor transversal. Și BMW nu s-a stresat foarte mult să facă mașina să arate cum că încă ar avea motorul longitudinal, așa că partea din față e foarte scurtă la seria 1 și arată bine mașina, e foarte, cumva, sincer designul. În același timp, Mazda a încercat altă abordare. Și eu zic că ambele sunt de succes, fiecare într-un context potrivit și pentru o persoană potrivită. Mașina asta pe care o conduc, exemplarul ăsta, este un model aniversar care aniversează 100 de ani de existența a brandului Mazda, care a fost fondat în 1920. Mazda 3 e unul dintre modelele cu cea mai lungă istorie din istoria recentă a producătorului. Modelul de acum 2 generații era bazat pe aceeași platformă ca Ford Focus și era o mașină bună, încă e o mașină bună, dacă ți-o iei la mâna a doua și găsești una în stare bună, chiar merită luată. Generația anterioară modelului pe care îl conduc azi e construit pe o platformă specifică Mazda. Mazda n-a mai avut nicio legătură cu Ford
Ford a vândut brandul Mazda și acum Mazda este propriul stăpân, nu e deținut de alt producător, deși are relații cu alți producători japonezi, în mod special Toyota. Și modelul anterior a fost chiar o revelație, adică mie mi-a plăcut foarte mult. Era un progres vizibil față de modelul de acum 2 generații, care se conducea foarte similar cu un Ford Focus. Cum ziceam, modelul pe care îl conduc azi e un model aniversar care sărbătorește 100 de ani de Mazda și la interior are combinația de piele roșie pe scaune cu piele albă pe bord. Poți să-ți iei piele roșie pe Mazda 3, poți să ți-o comanzi, doar că o să vină și pe bord. La modelul ăsta aniversar, pe bord de piele albă. Mai are sistem de sunet Bose care e ok. Mașina asta mai are scaune încălzite și volan încălzit. Scaunul șoferului este electric și are chiar 2 poziții de memorie. Mașina are surround view cameras, are un sistem de start-stop care mi se pare foarte bun și foarte puțin intruziv, adică e printre cele mai bune pe care le-am folosit pe orice mașină. Aproape că e imperceptibil, aproape. Are 4 geamuri electrice, comenzi pe volan, cruise control adaptiv, care menține și banda și distanța, climatizare pe 2 zone, torpedoul când îl deschizi cade lin, așa ca la o mașină premium, și pe interior e căptușit cu un material așa plăcut la atingere. Mașina mai are plafonul ăsta negru care mie îmi place, o să zic de fiecare dată cât de mult îmi place când am ocazia să testez o mașină cu așa ceva. Poziția la volan este foarte bună, mie îmi place că pot să reglez scaunul foarte jos și să trag volanul aproape de mine. Racing driver style așa. Așa mă simt eu că sunt cel mai în control la volanul unei mașini și Mazda 3 chiar mă ajută să-mi găsesc poziția ideală, chiar dacă sunt destul de cusurgiu când vine vorba de chestia asta. Scaunele te țin și ele destul de bine în viraje. Da, și pe tetiere au logo-ul ăsta cu ediția aniversară embosat aici așa frumos. Interiorul în general chiar se simte super premium, e foarte, foarte reușit. Din punct de vedere al calității asamblării, designului, nu prea ai ce să-i reproșez, pe bune, chiar e impresionant. E un pas mare peste modelul anterior. Adică vezi, Mazda a făcut rabat la suspensie, a făcut-o mai simplă și mai ieftină, dar ți-a dat interiorul ăsta mai premium. E un compromis. Nu știu, mi-e greu să spun dacă e bun sau nu, dar e un compromis. Mașina mai are un display digital în loc de vitezometru, dar are aceeași grafică, fix cum au și ceasurile analog din stânga și din dreapta. E oarecum configurabil, dar nu foarte. Mazda clar a vrut să-l integreze acolo și să nu iasă foarte mult în evidență și chiar i-a ieșit. Ce mi-a mai plăcut la interiorul ăsta este faptul că Mazda s-a străduit și a pus mochetă de culoarea pielii în mașina asta. Mocheta și preșurile sunt aceeași nuanță de roșu, burgundy, stacojiu, cum s-o numi culoarea. Mașina asta are cutie de viteze cu 6 trepte manuală. Schimbătorul se simte ok, dar parcă l-aș fi vrut un pic mai rigid. E precis, intră în viteză, nu prea ai cum să ratezi viteza cu el, dar aș fi vrut să necesite un pic mai mult efort să bag în viteză. Pentru mine asta ar fi crescut sentimentul de sportivitate. Eu am în jur de 1,83, cu scaunul în poziția mea ideală pentru condus. Eu nu prea am loc în spatele meu. Adică intru cu genunchii în scobitura din spatele spătarului. Dacă n-ar fi acolo, n-aș avea loc deloc. Și nici la cap nu stau foarte bine și pentru că linia geamurilor urcă așa, ceea ce din exterior arată cool, în interior se traduce prin mai puțină suprafață vitrată și îți dă așa un ușor sentiment de claustrofobie și mai ales cu capitonajul ăsta negru al plafonului, poate pentru pasagerii din spate nu e o experiență foarte plăcută, mai ales dacă sunt înalți. Portbagajul e mediu ca volum după standardul clasei, dar are buza peste care trebuie să ridici ce vrei să bagi în portbagaj, e cam înaltă. Adică dacă ai ceva greu, chiar o să te deranjeze un pic. Infotainmentul e foarte bun, e foarte simplu, dar se potrivește cu simplitatea de design a interiorului acestei mașini. Grafica e foarte bună, meniurile nu prea au submeniuri, sunt destul de simplu de navigat și o să le înveți foarte repede. Grafica e bună, cum ziceam. Are Android Auto și Apple CarPlay,
ceea ce cred că e esențial pentru o mașină modernă. Da, și mașina asta are head-up display pe care nu numai că îți arată viteza și limita de viteză, dar îți arată inclusiv alerta de la sistemul de avertizare pentru unghi mort, de la blind spot monitoring și warning. Îți apare o liniuță curbată în direcția unde ai mașină în unghiul mort, pe head-up display, fără să te uiți în oglindă, unde e triunghiulețul care se aprinde, cum e la alte mașini. Per total, un interior super premium, foarte plăcut, un pic strâmt în spate, care arată atât de bine, mai ales în varianta asta foarte bine echipată, încât te face să treci peste unele dintre defectele lui, mai ales dacă pasagerii pe care îi vei transporta în spate nu sunt înalți. Acum să trecem la partea de motorizare, care sunt convins că e foarte interesantă, deși sigur ai mai auzit zeci de explicații despre cum funcționează motorul Skyactiv-X de la Mazda. E un 2 litri cu 4 cilindri, care are un raport de compresie foarte ridicat, de vreo 16:1. Și ce face motorul ăsta e că amestecul pe care îl bag în fiecare cilindru, inițial cel puțin, e unul foarte sărac, adică e mult aer și puțin combustibil. Și funcționează ca o combinație între ciclu Otto și diesel. În sensul că atunci când pistonul merge în sus, se creează presiune din ce în ce mai mare în camera de ardere și la un anumit moment mașina mai aruncă un pic de benzină pe care o și aprinde. Dar scânteia în sine n-ar fi suficient de puternică încât să aprindă tot amestecul. Deci funcționează ca un diesel, adică aprinderea e prin compresie, doar că are nevoie de o mică scânteie și o mică explozie ca să inițieze procesul, să zicem. Cum se simte asta la volan? Păi, mașina asta are 180 de cai și 224 de newton, cuplu maxim vine pe la vreo 3000 de ture, puterea maximă e la 6000 și mașina se simte destul de ok. Dacă ai condus doar mașini noi din ultimele generații, care majoritatea sunt turbo și cu motor mai mic din punct de vedere al capacității cilindrice, mașina asta ți se pară un pic greoaie la accelerație, pentru că nu are zvâcul ăla de turbo la turații joase. Adică acum avem 2000 de ture, suntem într-a 5-a, i-am dat la podea 80, 90, bine, urcă. Adică nu trage mașina, știi, dar nu te trage la fel ca într-o mașină turbo. Odată ce ai trecut peste chestia asta și, să zicem, continui să accelerezi, o să vezi că nu se întâmplă mare lucru până pe la 5000 de ture, unde mi se pare că există o treaptă. E ca la Vitecurile vechi, ca la Honda. Când ajungi la 5000, parcă mai primești așa un boost mașina și se duce un pic mai tare. O observi, dacă mergi mai mult, nu se simte chiar mereu, dar uneori chiar e efectiv o treaptă ca la Vitecurile din anii 90, pentru conoseri. Dar pentru că e o pauză între unde e livrat momentul maxim și unde e livrată puterea maximă, nu știu, simți că necesită așa să turezi foarte mult motorul ăsta ca să extragi maximum din el. Așa, motorul în sine e rafinat. Singurul moment când poate o să ți se pară că nu e rafinat e când merge în 2 cilindri, care are cylinder deactivation. Și la relanti, de exemplu, dacă deschizi una dintre uși, o să vezi cum vibrează așa. Mazda zice că motorul ăsta ar trebui să consume 5,4 litri la sută, ceea ce nu e foarte realist, decât dacă mergi numai în afara orașului, unde chiar e posibil să consume vreo 5, dacă nu te dai la ea. Probabil dacă o conduci în oraș, poate să consume peste 8, probabil 9, chiar 10. Mie mi-a consumat în jur de 10, dar am și mers prin trafic, n-am mers neapărat încet și am încercat să mă bucur de mașină, să o înțeleg, să merg cu ea în mai multe feluri, inclusiv poate un pic mai repede. Nu știu totuși dacă pot să recomand motorul ăsta Skyactiv-X, pentru că nu se simte chiar ca un motor de 180 de cai, adică trebuie să lucrezi foarte mult ca să obții performanța din el. Dacă ai condus un motor și cu cilindreie mai mică, dar cu turbo care are 180 de cai, probabil o să aibă și mai mult cuplu și o să ți-l livreze și constant și mai jos și mai mult. Și chiar o să simți lipsa de cuplu a motorului ăsta față de unul cu turbo. În plus de asta, pentru 3000 de euro cât îți cere Mazda în plus pe motorul ăsta, el n-are mult mai mult cuplu decât alte motoare de 2 litri. Skyactiv-G
are cu 10 Newton mai puțin. Cuplul, chit că e livrat la 4000 de rotații, adică un pic mai sus, ținând cont că la motorul ăla cuplul maxim e mai aproape de puterea maximă, se simte mai natural un pic, adică te aștepți să-l turezi și aia e. Ăsta îți livrează un pic de cuplu jos și după aia e un pic de pauză până pe la vreo 5000, când iar simți că începe mașina să tragă. Deci nu știu. Sincer, Skyactiv G de 122 de cai mi se pare un pic leneș pentru mașina asta. Așa că îți recomand ori motorul de 150 de cai, nou Skyactiv G de 150 de cai care ai pus pe mașina asta, sau 2.5, care are mai mult cuplu, un pic mai multă putere, de fapt are câțiva cai în plus, puțini, 5, 6, parcă. Dar are mai mult cuplu și se simte mai elastic. Nu l-am condus pe Mazda 3, dar am mers cu motorul ăla pe alte Mazda și mi s-a părut bun. Mi s-a părut un motor corect. Și unic. Cine îți mai dă motor de 2,5 pe o mașină de mărimea asta în ziua de azi? Acum mai mare șansă ai să găsești un motor de 1 litru pe o astfel de mașină. Deci da, mașina asta e interesantă, e un pic nerdy. Skyactiv X e un motor unic. Chiar nu mai există precedent, nu mai există alt motor care e la fel ca asta. Dar nu știu dacă pot să-l recomand, e interesant. Mazda 3 hatchback, clar e o mașină recomandabilă. Te simți foarte bine în interior, atrage priviri, mai ales una care e albă ca asta, cu jante negre și cu detaliile negre la exterior. Arată super bine. Și are și eleronul deasupra haionului pe spate, tot negru lucios și arată super bine. Chiar atrage atenția. Farurile sunt full LED. Arată mișto, are toate sistemele de siguranță la care te-ai aștepta, are Adaptive Cruise Control, are camere care îți văd de jur împrejur și au rezoluție foarte bună, mult mai bună decât alte mașini la prețul ăsta. E o mașină corectă. E o propunere foarte interesantă și te va face să ieși în evidență față de toți golferii și focuserii și astriștii. Astriștii, mamă, ce urât sună asta. Nu sunteți triști cei care aveți Astra. Pur și simplu așa s-a nimerit să sune. Cam atât am avut de zis despre Mazda 3 Skyactiv X Hatchback Anniversary Edition. Sper că ți-a plăcut video și să ne vedem în următorul. Pa, pa!